așa facem la guvăț. Da, haide. Dacă poate apăra noi, pleca să-l băgăm și pe el. I-a dat fail! I-a dat fail! Mașina. Hai că de el. Mare La capacul! Eu sunt Rareș, eu sunt Biru. Și eu sunt Ruri, care va filma video acesta. Astăzi vrem să sărim și na. Să omoarem. Îl luăm pe ăsta. Haideți încă, haideți cu mine. Haideți la plimbare. Fița lichirea să fie. Hai, dă-i. Nu-i dă duc. Hai pe drum și pe cărare. Mândra mea e cea mai mare. Bă, depășire, mâncați așa. Poliția era în spate, apropo. Bă, ce cățeluși, nu știu dacă îl vedeți voi, dar... Oh, era poliția. Wow. Era mașina poliției. Wow. Care drop? Nu mergem acolo. De ce veniți după mine, n-aveți unde să ieși? Hai să sărim o rampă asta. Hai bă, că revenim la niște răm, că nu știu, căutăm niște răm, hai pa. Guys, am găsit la o rampă fix la o stradă trecută. Uitați-vă, vede aici. E mic, bă, da, neonesituși, că dacă dai de posibil să dai în bordură. E făcută naturală. Mașină, mâncați așa. Hai, reveni cu geamfurile, mâncați și lasă-mă calci mașina. Hai că de el. Mare Căzu! O pâine velpitar, un handicapat comutar și o rampă micuță ca o pusă. Am văzut la costumă. Alime, dă mâncate și. Omul meu vine de la... din centru. Din Hollywood. Ia, moare și ăsta? Ăsta mai e rău. Hai, pa, mai găsim niște jumpuri. Aici avem un drop. Se aud foarte tare mașinile. Dă-i că filmez. Se aud foarte tare mașinile, deci nu vreau să ne auziți pe noi. Hai. Are, cred că 3 palme drop. Stai mic, extrem mic. Aici era să fac o plachile. Hai, pa, mai reveni la celălalt. Da, stați că mai are și pietre de sărit. Așa și fel. Oi, îl pore clim pe tine. No, hai. Revenim cu alte jumpuri. Da, am uitat să vă zic. Dar eu și Rareș niște table-uri de căzurăm de puparăm niște garduri de... Hai că revenim cu la altă rampă, nu știu, vedem noi ce găsim, un drop, ceva, niște scări, hai, pa! În drum spre inima ta, vin cu 5.000 la oră! Dă-i, mâncați-și, dă-te! Dă-te! Yo. Bomba clock. Edit. Eu 50 lei. Ce pula mea faci, băi? Și că ți-m-a pus asta, nu-i frumos să înjuri. Nu. Bine, uitați ce frumos! Banca Transilvania, sponsorizare, dați-ne bani pentru sponsorizare. Drop, bă, micuț. N-am zis asta să vă arăt, pe lângă bike-ul meu. Puțin mare decât celălalt, era să pic. Stai puțin. Nose! Da, aparent e mașină. Aparent că o să mergem. Hai la 3. Hai să mai plimbăm. Guys, o să ne mai plimbăm pe aici. Vă pusei view de la coarnele mele. Bă, vă pusei view de la coarnele mele, mâncați așa. Acum scosai. Voi știați că acum noi filmăm de pe GoPro. Adică noi ținem GoPro în mână. Ce GoPro? Avem GoPro, e adevărat. Da. Mamă, stop, roata. A mea, da, știu. Uite-te, stop, filmează. Bă, scădusă ceva, e grrrr. Wow! Girata! Mamă, vântule!
Vântule. Asta cred că va fi cel mai lung episod pe care îl filmăm, pentru că, nu știu, nu prea mă prind filmările ca să tăiem din părți, din astea. Da, stai bă, dă-i, hai. Vorbeam și eu cu abonații noștri. Hai să-i dăm mare așa. Adică mă dai singur? Ești handicapat. De talent, că dă la micul nostru. Îi dă și papuci. Trebuie să-mi las ghiozdanul. Guci. Până să face 50 de abonați. Nu știu, până săptămâna viitoare, dacă face 50 de abonați, vă mulțumesc. Pentru că eu și ceilalți ne omorâm ca să vă arătăm vouă ce putem face și să ținem canalul în forță. Hai să mai avem unul. Știu. Locapacul. Era să fii. Stai, hai tu. Dai. Ok, partea asta o să tăiem. Ceam până acum mergem înspre alte ceampuri. Da, știu, fraților, cea mai frumoasă voce pe care o puteți ști. Așa, decapotabilă Cristina. Așa am cumpărat-o ca așa vreo mașina. Ei, mașina, dă subscribe, că dacă nu miroși beșina. Mașina eu. Vei. Joacă rata foarte sârgă. Bă, ala play, nu știu. Aia galben! Bă, pune! Bă, stai că cu telefonul. N-avem timp, din păcate. N-avem timp. Din păcate, noi doi am rămas aici și eu trecut! Și din păcate. Waste. Vreți să vă uitați-vă. Bike check. Furcă! Jantă! Gata, bike check. ASMR. O, băi, roșu, stați, pauză. Gata, ne-au reușit. Fiți atenți aici, că dau nos, pic, nu fac, pic în bot. Ui, mamă, ce tare sunt. N-ai voie să arătăm unea asta. Bă, pică! Și vine tare, cam tare Manuel, trage pe dreapta. Hai. Hai, dai.